Bună ziua România, bună ziua București, bun venit în lumea mea, numită Stalin. Am mai încercat vreo 2 filmulețe să fac, dar n-a mers. Te filma timp de 20 de minute, mi se pare, maxim 10. Nu știu. Hai să încercăm să facem și noi ce putem. Bun, motivează-mă, ce să fac. Primul rând, mere. În primul rând dau o pisică în brațe, mă enervează. Ce să punem? Bă, am 3 cabări. N-ar merge să fac chestia asta. Ba da. Sărăcit. Un pic. Dacă nu se aud, dacă nu se vede ca lumea, nu mai facem canal. Punem pe aici. Punem atât. Ce mă scop? De ce mi-am făcut asta? Bă, Dacă auzi ceva e televizorul. Nu, o lopată. Merem la tăiat de copaci. Cu lopata. Zic corect? Zic corect. Ce ai, mă? Și tu... Nu mă mai înțepa. Că te dau afară. Ce nota e? O, nu. Nu. N-am pus pauză? Oare se filmează? Se filmează. Nu o să trebuie să fie verde. Ups. Să-l omor. Stai pe să mă...
Măcar de mâncare să am. Dacă auziți ceva hoții mustăcios, și asta e de la mine. Bă, dacă mere. Dacă trage, e bun. Bine, că s-aude. Yay! Au, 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 au. Cam atât pentru azi. Bună ziua, la revedere sau bună seara.